Bine ați venit la această prezentare. Vreau să vă vorbesc despre cum putem începe o afacere lucrând de pe telefonul mobil, începând cu o sumă de 10 euro sau în jur de 50 de lei, aproximativ. Este o afacere care unii când aud, dacă e vorba de 10 euro, ce afacere poate să fie aia și zice, eu nu mă bag în afaceri de 10 euro. Și e ok, unii sunt care fac afaceri de mii de euro, de zeci și sute de mii, însă omul de rând nu poate începe cu 1000 de euro și poate nici cu 100, o parte din ei, și pentru aceea există șansa să înceapă cu 10 euro. Sigur că 10 euro, ce mari afaceri poți face cu 10 euro, însă acei 10 euro putem să-i recuperăm într-o zi sau două, și cu ei să urcăm investiția la 20 de euro, de exemplu. Da? Și apoi fiecare la latitudinea lui să decidă dacă vrea să-și mărească afacerea, să urce la 50 sau 100. Deci eu am investit aproximativ 500 acum 2 săptămâni și vreo 3 zile. Deci putem să zicem 1 iunie, că era cu 3 ore înainte să vină 1 iunie. Când am deschis afacerea, am să vă arăt contul meu și să vedeți ce posibilități există. Și între timp, la mine a urcat suma care a intrat în portofelul meu virtual la 2885 de dolari. Deci există sume diferite cu care poți începe, dar minimul este 10 euro sau în jur de 12 dolari aproximativ. Și sigur că în sus limita e mare. N-am ajuns nici eu la limita cea mai mare. Deocamdată, cum v-am zis, eu am investit în jur de 500 de euro, dar am început și eu cu 100 și ceva, mai întâi când am deschis contul. Și apoi, în următoarele 2 zile, am mai investit încă 100 și încă vreo 300. Deci, în total, vreo 500 am investit eu în primele 2-3 zile. Pentru că eu am văzut acolo un potențial, am avut interes să investesc atâta și pentru că am investit mai mult decât 10 euro sau așa, am ajuns să-mi intre în portofel, deci nu numai că mi-am recuperat investiția, ci am scos și câștig, și deci sunt de 2 săptămâni și vreo 3 zile sau 4 zile aproximativ. Haideți să vă arăt ecranul meu și să vă și arăt despre ce e vorba, nu numai să vorbesc. Deci eu vorbesc despre o afacere în care lucrăm noi singuri de acasă sau de pe telefon. Nu mă refer la cineva care poate să-și angajeze o echipă de 10 oameni, să le plătească salarii, să aibă un local unde plătește chirie sau un local plătit deja, ci lucrăm cu un telefon mobil sau cu un computer. Deci eu fac și de pe computer și de pe telefon. Aici, de exemplu, am un portofel pe computer. La data asta, aici ce vedeți, BUSD, sunt niște monede criptate care au valoarea dolarilor americani. Și am avut 100 care azi am scos-o, am avut mai mult, am avut și mai mult, am și vândut o parte din ele, dar totalul ce mi-a intrat în acest portofel, îl vedeți aici, 2885. Am investit, cum v-am zis, în jur de 500 în primele 3 zile de când am început și am început acum 18 zile. Vedeți că suntem pe 17 iunie și putem socoti cam 1 iunie, că am început cu 3 ore înainte de a ajunge ziua de 1 iunie. Acum, ce facem aici? Avem un contract inteligent. Proiectul se numește Forsage și avem o matriță în care noi activăm niște surse de câștig. Acestea le vedeți. Aici eu am activat 4 în matrița asta. Vedeți că aici zice activate, da? Activate în engleză. Aceasta încă n-am activat-o. Dar aici, în matrița aceasta, a doua, am activat 8 surse de câștig și a 8-a fiind în valoare de 640 de dolari. O singură dată activăm aceste surse de câștig la valoarea care o vedem aici pusă sus. Deci asta e valoarea în dolari americani.
5, 10, 20, 40, 80, 160, 320 și 640. Aici, de exemplu, la 80 am primit deja de 6 ori ceea ce eu o singură dată am activat pentru totdeauna. Și anume, vedeți aici tranzacțiile, data, 1 iunie, de fapt toate le vedeți din 1 iunie, da? Deci atunci a fost și când am început. De 3 ori vedeți aici $80, în 1 iunie mi-au intrat deja 240 și apoi pe 3, pe 5 și pe 6 iunie mi-au intrat alte sume de 3 ori 80, adică de fiecare dată când aici pe primul nivel nu primim noi banii, se duc și se împart în alte părți. Pe acest nivel, când avem activitate, aceștia 3 mi-au plătit în acest portofel al meu fiecare câte $80. Și asta vreau să vă explic cum facem asta, ce poate face fiecare de la el, ce anume trebuie făcut, ca și noi să ne mulțim banii dintr-un proiect de crowdfunding. Deci numele lui este Forsage, dar tipul este crowdfunding. Și anume, crowdfunding oferă și băncile, numai că aici ne intră banii imediat. Deci în acest portofel, când ne formăm o echipă, vedeți aici parteneri și o să vă arăt aici la parteneri, dacă intrăm aici, vedeți aici scrie My Partners, scrie 8. Aici, deci, sunt 8 parteneri care eu i-am înregistrat direct din contul acesta. Dar dacă vedeți aici în dreapta, scrie Partners in the Structure, deci în toată structura echipei mele sunt 25. Da? Deci în acestea 17 zile de când am început. Deci asta înseamnă că aceștia 8 au adus și ei mai departe alții și s-a înmulțit această echipă de la 8 care eu i-am adus în această afacere, s-au făcut 25. Și vă explic acum, în 10 minute, de unde primim banii și ce trebuie făcut. Da? Deci, aici avem aceste două feluri de matrice și, cum v-am zis, activăm o singură dată această sursă de câștig. Deci, când noi ne deschidem un cont aici, între timp, acum 2 săptămâni, 17 zile în urmă, erau de ordinul de 3 cifre, acum suntem peste 60.000. Dacă vedeți aici, așa unde vă arăt acum, jos, scrie total participanți 60.596. Deci aici este o comunitate care se înmulțește, fiecare aduce 2, 3, 5 persoane câte poate. Deci eu aici vreau să mai completez, să mai aduc câteva. Și de fiecare dată când înscriu, deci în seara asta, mai e o persoană care mi-a zis că vrea să se înscrie aici, va intra aici și îmi va reactiva această poziție. Deci această persoană care se va înscrie cu acest link la mine, aici nu mă va plăti pe mine pentru că îmi reactivează și îmi dă șansa ca aici, cum vedeți la 10, ca din nou să iau bani de 2 ori, cum vedeți aici și cum vedeți aici. Deci aceste 2 buline aprinse și colorate în albastru sunt 2 persoane care au venit și ei și-au făcut o înscriere, dar platforma aceasta e un contract inteligent care se execută singură, îmi trimite banii direct mie în portofel. Și de aici, din portofel, eu iau și pot să-i schimb în dolari, în euro, în ce vreau, pot să-i trimit pe un card, să plătesc ce vreau să cumpăr și așa mai departe. Pentru alte detalii, după ce, dacă vă interesează și vreți să lucrăm împreună, facem traininguri și vă arăt cum se fac celelalte chestii. Da? Deci cum puteți să-i schimbați sau să cumpărați alte criptomonede care cresc. Aceasta BUSD, vedeți că atâția BUSD, atâția dolari. Da? Deci este o monedă stabilă care nu își modifică valoarea față de dolar. În comparație cu Bitcoin sau Ethereum sau toate alte care nu sunt stabile, alea urcă și coboară într-una. Da? Deci ieri, mai înainte era la 2040 de euro și acum e la 1900 și ceva un Ethereum. Și Bitcoinul la fel, 32.000 de euro o monedă. Bun, aici avem a doua matriță, deci aici vă zic, primele 2 îmi plătesc mie, deja aici eu am primit de 6 ori. Dacă ne uităm aici,
Aici am primit de 2 ori 5, iar de 2 ori 5 și iar de 2 ori 5. Și când zice reinvest, acesta e al treilea care vine și îmi dă posibilitatea ca din nou să iau bani de 2 ori, fără limită de aceste reinvestiri. Da? Deci nu suntem limitați la un număr de reinvestiri sau de parteneri care putem să-i aducem în echipa noastră. Deci eu o singură dată am plătit această sursă de câștig, dar am primit-o deja până acum de 6 ori. Vedeți aici totalul, cât a intrat prin această sursă de câștig și s-a dus în portofel, de 6 ori mai mult. Și la fel se întâmplă și cu celelalte. Aici am primit de 4 ori. Dacă facem click aici, iarăși aici vedem toate tranzacțiile. Vedeți? Aici de 2 ori câte 10 și de 2 ori câte 10. Da? Deci am dat o singură dată 10, dar am primit de 4 ori mai mult. Și la următoarea, tot cam așa. Aici dacă mergem tot așa, de 2 ori 20 și încă de 2 ori 20, aici vedem data și ora și tot când s-a întâmplat. Toate acestea se întâmplă în blockchain. Nu știu dacă ați auzit de blockchain. Deci blockchain este o rețea de computere prin care circulă monedele criptate și deci această rețea nu poate fi nici oprită, nici hackuită, pentru că sunt prea multe computere conectate la un loc și trebuie să le hackuiești pe toate. Și deci nu există așa ceva, e imposibil. Din cauza asta, blockchain este o tehnologie modernă care are expandare tot mai mare. Acum, când vorbim de această matriță X4, aici avem 2 nivele și aici primim de 3 ori până când să se reactiveze. Numai că primii 2, aici așa este făcut, așa este conceput, aceștia de pe primul nivel nu ne plătesc pe noi, dar trebuie întâi să completăm. De exemplu, persoana care se va înscrie următoarea va cădea aici undeva, se va poziționa aici când se va înscrie. Dincolo sus am zis că îmi reactivează poziția și mi-o face goală ca din nou să iau de 2 ori. Apoi se va poziționa aici și dacă va cumpăra și această sursă, va activa și această sursă de câștig, se va poziționa aici. Deci aici pe mine nu mă va plăti, da? Că e pe primul nivel. Dar tot ce vine pe al doilea nivel, cum vedeți aici, aici am 2 și aici am 3 pe ultimul nivel. Aici, de exemplu, sursa aceasta de câștig, am primit-o de 3 ori. E vorba de $160 fiecare plată. Vedeți, primii 2 nu m-au plătit, dar am primit de 3 ori câte 160. Dacă vă uitați data, pune aici 6 iunie, 11 iunie și așa mai departe. Bun, deci aici, în această matriță, primim de 3 ori până când vine ultimul și ne golește aceste locuri ca din nou să le umplem și din nou să putem să încasăm bani. Deci eu, cum v-am zis, am investit în jur de 1300 în total, dar de la mine din portofel am pus acei 500 pentru că eu am și primit, am început să primesc imediat și din banii care mi-au intrat în portofel am pus diferența de am mai cumpărat până aici. Și aici am primit doar o singură plată deocamdată, dar așteptăm că aici, acesta care s-a poziționat, acesta are structură de cel puțin 12 persoane directe, din câte am văzut eu când m-am uitat ultima oară, și are câțiva oameni care vor ajunge aici și când el îmi va aduce un partener de-al lui, care acesta nici nu știu cine este și de unde trăiește în lumea asta, dar este din comunitatea Forsaj, când el va aduce o persoană care va activa această poziție, va intra la mine pe al doilea nivel, când la el va fi pe primul nivel, și eu voi primi o plată de $640. Se va duce direct aici în portofel. Deci una din aceste 3 plăți, m-am trezit într-o dimineață, în timpul nopții mi intrase $160. Și asta e o surpriză deosebită. Acum, nu se înțelege totul din prima. Și eu, când am văzut prima dată acest concept, n-am înțeles chiar totul din prima seară. Ce am înțeles era că e un proiect în care vreau să mă implic, că mi-a plăcut foarte mult din prima prezentare care am văzut-o. Și a doua zi, deci, mi-am deschis un cont și am început așa cu, atunci am investit vreo 200 de euro, dacă mi-aduc bine aminte. A fost alt proiect asemănător cu Ethereum. Ethereum este o monedă care a crescut de vreo
15 ori. Între timp a mai scăzut puțin, dar a fost la o valoare de vreo 20 de ori față de cât era atunci când eu am deschis contul la Ethereum. Aș putea să vă arăt și contul de la Ethereum. Haideți să vă arăt ce am făcut acolo. Și anume, deschid altă fereastră și mergem tot la forsage.io. La Ethereum acum este mai încet din cauza asta că moneda, e Tron, scuzați, am greșit. Moneda Ethereum a crescut foarte mult și acolo trebuie să investești foarte mult ca să începi. Și acolo nu merge cu 10 euro, sau acolo trebuie să dai între 200 și 300. Și deci acesta este contul meu principal cu care am început eu cu 200 de euro aproximativ și uitați-vă cât s-au adunat între timp. Asta a fost acum un an aproximativ, deci la sfârșitul, deci un an și o lună a trecut de atunci, de când am deschis eu acest cont și am început cu un Ethereum și un sfert și s-au adunat 50,9, aproape 51 de Ethereum. Vedeți aici, în ultimele 24 de ore, s-au adăugat 8 persoane și între timp, în un an și o lună, proiectul a început mai de mult. Eu am început acum un an și o lună, el era deja de vreo 2 luni. El a început la 1 februarie 2020 și deci avem acum un an și 4 luni și sunt 1.056.000 de participanți și 660. Bun, acum vedeți că e la fel conceput, numai că e în moneda de Ethereum. Da? Deci eu acolo am învățat cum se lucrează, cum se câștigă banii. Aici vedeți că am primit, de exemplu, 1,6 Ethereum. Dacă ne uităm ce valoare are acum, sunt $3.700, o sursă de câștig din aceasta. Da? Ei, atunci era mult mai puțin pentru că acum, vedeți, valoarea lui scrie $2.335. Deci asta se schimbă, azi a fost și 2.435, cândva mai dimineață. Se schimbă foarte, foarte des și aici, deci, poate să arate și 130.000 și 120.000, da? Din cauza că monezile acestea rămân stabile, dar valoarea lor crește. Deci a fost un timp când a fost 4.000, vreo $2.000 mai mult. Dar a scăzut mult și acum cândva va crește iară. Și oamenii zic că o să ajungă și la $7.000-8.000 sau la 10.000. Dar din cauza că asta s-a scumpit mai mult de 10 ori, e acum mai scumpă față decât cum era când am început eu, acum intră foarte puțini oameni. Deci investiția aici, ca să începi aici, îți trebuie între $200 și $300 numai să-ți deschizi un cont. Ceea ce aici, la BUSD, asta, deschizi cu 10 euro. Deci $5 aici, apoi încă $5 aici, plus $1, în jur de $1 sau $1 și ceva costă tranzacția. Deci avem de plătit confirmarea prin blockchain. E o tranzacție care se face și acea tranzacție are un cost care o plătim în BNB. Deci acesta este conceptul și ceea ce facem noi, ne formăm o echipă de oameni care vor și ei să facă ce facem noi. Adică noi învățăm, fac traininguri săptămânale și pe lângă alea am înregistrate niște traininguri, o listă care vă pun la dispoziție. Am și o grupă de WhatsApp în care, dacă vreți, sunteți adăugați, prin aia comunicăm, adică când facem prezentări, când facem traininguri și tot ce e important, întrebări ce avem, îi învățăm pe toți ce trebuie făcut. Deci cine nu e dispus să învețe și să și facă ceva, îi zic că nu o să ajungă departe. Deci aia 10 euro s-ar putea să se înmulțească sau s-ar putea să nu se înmulțească, pentru că trebuie să ne și implicăm în afacere. Nu ajunge doar să ne deschidem un cont și să credem că vor cădea bani din cer în contul ăla. Dar nu este ceva complicat. Ca să vorbești altora, despre asta este crowdfunding. Crowd e mulțime și funding e că ne ajutăm unul pe altul cu bani, deci banii se duc de la unul la altul. În platforma asta nu intră bani. Cei care au creat-o au deschis primii afacerea și în urma lor sunt mulți oameni.
dar ei nu primesc alți bani decât tot așa de la cei care vin și se înscriu în contul lor. Platforma, deci, nu percepe bani, ci cei care au făcut-o, cum v-am zis, primesc bani tot așa din același tip de afacere și se execută singură, deci nu trebuie nimeni să facă, deci dacă intră bani noaptea și așa, nu stă nimeni undeva la un computer să trimită tranzacțiile, deci toate se fac automat și banii intră în aproximativ jumătate de minut. Deci când cineva a făcut înscrierea, platforma vede cui îi corespund banii din X3 și din X4 și îi trimite direct în portofel și dacă eu nu m-am uitat la ceas, dar așa am apreciat, aproximativ jumătate de minut durează până de când acel om a făcut plata, cei 10 BUSD, a plătit și platforma i-a trimis și intră direct în portofelul celui care corespunde. Deci este un contract foarte bine gândit. Eu v-am arătat la Ethereum, eu acolo am învățat cum se câștigă banii și deci am făcut dintr-un Ethereum 50 și la fel facem aici. Deci ați văzut, v-am arătat și contul de la BUSD. Mă apropii de $3.000, deci în 17 zile de când am început. Ceea ce facem aici este să vorbim cu cât mai multe persoane, să învățăm ce trebuie să facă. Sigur că la început fiecare învață și nu așteptăm ca să știți cum să faceți afacerea de când v-ați deschis contul, însă vă punem la dispoziție traininguri, vă învățăm ce trebuie făcut și apoi trebuie făcut ceea ce vă învățăm. Adică vorbiți și căutați alte persoane care vor și ele să-și deschidă un cont și să-și facă o echipă de 5 sau 10 persoane, fiecare după potențialul lui sau al ei. Și după ce am făcut această echipă, ei mai departe, la rândul lor, vor vrea să-și facă echipa. Deci, proiectul acesta nu poate fi oprit de nimeni pentru că este în blockchain, doar atâta că dacă cumva moneda, cum e în cazul lui Ethereum, s-a mărit de 15 ori sau de câte ori s-a mărit, atunci, clar că sunt mult mai puțini care sunt dispuși să investească. Dar aici, la BUSD, moneda aceasta nu crește și nu scade. Din cauza asta avem un proiect pe mai lungă durată și putem începe cu mai puțini bani decât se poate începe la Ethereum. Și avem deci, posibilitatea să câștigăm mult mai mult, adică să nu se oprească, să se încetinească după un an, da? Cum vedem la Ethereum. Oricum, la Ethereum sunt și costul tranzacțiilor enorm de mari, și anume, la Ethereum, nu știu, undeva se aude. Deci la Ethereum costă tranzacția peste $100 ca să faci o înscriere. Numai costul tranzacției. Deci acum minerii au mărit foarte mult tranzacțiile, însă va veni timpul când minerii nu vor mai avea de lucru și atunci tranzacțiile acestea nu vor mai costa și eu aștept timpul când să continuăm și la Ethereum, adică în loc de 8 pe 24 de ore să intre iar 102. La BUSD intră acum, în ultimele 24 de ore, au intrat 1500 de persoane. Deci avem acolo o numărătoare care o pune acolo unde arată că sunt 60.000 de participanți în astea 17 zile. Undeva mai în dreapta arată și câți au intrat în ultimele 24 de ore. Cam aceasta e ceea ce eu vreau să vă vorbesc. Sunt sigur că n-ați înțeles chiar totul, că e greu ca într-o jumătate de oră sau nici atâta, nu v-am vorbit încă jumătate de oră, să înțelegeți chiar tot. Ceea ce trebuie înțeles, așa pe scurt și într-o propoziție, e că putem începe cu 10 euros. Cine are mai mult poate să investească mai mult. Putem să folosim telefonul mobil ca să ne intre banii pe telefon. Banii ei putem schimba oricând în dolari sau în lei chiar. Să-i trecem pe un card cu care să facem cumpărături sau să mergem la un automat să-i scoatem bani gheață.
și trebuie să înțelegem că trebuie să și învățăm ceva și să și facem ceva. Cine nu face și nu învață, iarăși nu îi dau șanse să fie mulțumit cu ce va ieși, pentru că de unde nu faci nimic, nu poate să iasă ceva neapărat. Există, am parteneri la Ethereum care le-a crescut de 5 ori banii care i-au investit. Numai asta și din cauza că moneda a crescut. Aici la BUSD nu mai crește. Deci sunt oameni care n-au reușit să realizeze ce i-am învățat. Nu știu cât s-au implicat sau nu, dar am câteva exemple care aș putea să vi le arăt. Dacă vreți, chiar intru acum iarăși să vă arăt un caz. Nu știu dacă și-a scos banii din portofel între timp, dar haideți să vedem, să ne uităm. Deci aici, ăsta, cum v-am zis, e contul meu. Mergem la parteneri. Și aici mergem la ultimul partener, care s-a înscris aici ultimul, al 32-lea. Aici am 32 de persoane directe. Și aici este portofelul lui. Deci astea sunt în blockchain la vederea oricui. Vedeți aici $1017. Asta e valoarea care o are acum. Deci această persoană, când și-a deschis contul, vedem aici, a pus un Ethereum, care atunci era $400. Vedem aici 432, Ethereum price, și deci el a investit un Ethereum, vedem aici 1,01, 400 și ceva, și acum când ne ducem la portofelul lui și vedem aici totalul ce are, deci banii ăștia au intrat, uitați, 0,44, deci i-a rămas ceva, pentru că lui i-a intrat 0,4, aici aveți profit. Și aici vedeți în dreapta 0 parteneri. Deci are 0,4 ce i-au intrat din activitatea mea și a echipei mele și în portofelul lui acum se găsesc $1017. Deci a investit 400 și are 1000. Deci 400 și ceva câți ori fi fost în total. Și acum, deci el nu i-a scos, probabil că a și uitat de ei, eu nu l-am contactat, dar vreau să vă zic că asta e numai un caz. Mai am alt caz unde o doamnă tot din România a investit vreo 60 de euros. Mi-a trimis mie ca să-i dau eu Ethereum de ei ca să-și facă contul și acum vreo lună sau două mi-a zis că vrea să-și scoată banii și i-au intrat, avea în jur de 300 de euro. Deci a investit 60 și eu i-am trimis 300 și ea mi-a dat mie Ethereum care l-avea în portofel și eu i-am trimis ei 300 de euro în cont. Tot așa, fără parteneri, nu a reușit să găsească pe cineva. Acum depinde, asta e și în funcție de cât de mult te implici. La Ethereum însă era investiția mai mare, cum v-am zis, cu 10 euros nu a existat să poți începe cu 10 euros. Și aici, deci putem începe cu 10 euros, putem să, deja de primii doi care vin și îi aducem noi, ne-au plătit nouă în X3 deja banii care noi i-am investit și de la al treilea deja facem profit, în X4 primim de la al treilea, al patrulea și al cincilea ne plătește fiecare câte 10. Deci dacă aducem 5 persoane, noi investim 10 și primim 35. Și de asta este vorba. Acum, vreau să vă întreb dacă aveți întrebări, să vă răspund la ele, că am o sesiune care în 7 minute se termină și mai avem atâta timp pentru întrebări și răspunsuri. Dacă mai aveți alte întrebări, vă puneți în legătură cu cine v-a invitat și vă răspunde sau ne conectăm altă dată, iar ori veniți la training sau așa, dacă vă interesează afacerea și vă deschideți un cont cu 10 euros. Și duminică seara facem training și vă răspund la toate întrebările. Dar acum mai avem un timp pentru răspuns la întrebări. Are cineva din cei prezenți întrebări la care să vă răspund? Da, dacă se poate, aș pune eu câteva întrebări. Sigur că da. Acum e timpul pentru asta. Vă rog chiar. Banii trec prin platformă? Nu. Sau se duc din contul meu dacă mă înscriu în contul persoanei care îi primește? Se duc direct în contul ei. Platforma nu mai redirecționează. Deci când dumneavoastră faceți plata, platforma zice, ok, te-ai înscris cu ID-ul acesta și platforma vă poziționează în X3 și în X4 după cum urmează și îi trimite banii direct în portofelele celor care le corespunde. Dar în platformă niciodată nu se ține niciun ban.
Păi îi trimite platforma banii sau îi trimit eu persoanei respective? Nu trimiteți. Dumneavoastră numai cu link-ul acela care vi-l dă persoana care v-a invitat, are un link și are un ID, cu link-ul acela dumneavoastră vă deschideți un cont și platforma numai ea redirecționează banii care dumneavoastră îi trimite direct în portofelul persoanei. De exemplu, dacă în X3 are primele două goale, prima sau a doua, îi trimite în X3 mai întâi și apoi în X4, dacă are primele două ocupate pe primul nivel, următoarele 3, în funcție de ce are acolo ocupat sau neocupat, iarăși îi trimite și din X4 tot acelei persoane dacă are ocupat pe primul nivel. Dacă nu are ocupat, vă duceți întâi pe primul nivel și acolo nu o să plătească pe ea, dar plătește pe altcineva, la care cade pe al doilea nivel. Acolo unde aterizați pe al doilea nivel, acolo platforma trimite banii în acel portofel. Este foarte inteligent și deci ăsta care a conceput-o, deci vă zic de la Ethereum, cum am văzut cum funcționează, eu am și niște conturi unde, fără să aduc oamenii, am câștigat bani, dar aia e mult mai avansat și nu avem timp să vorbesc acum. Dar cred că v-am răspuns la întrebare. Ați înțeles sau nu? Am înțeles. Bun. Sunt și alte întrebări? Persoane poți să aduci câte poți, bineînțeles, dacă ai potențial, aduci cât mai multe. Da. Sunt conturi cu 150 sau cu 200 de persoane directe sau cu 1000, depinde. Nu e limită la nimic. Am înțeles. Păi da, dar persoanele directe, din câte am înțeles, nu-ți plătesc ție, îi plătesc unuia care e scris mai în sus, mai devreme. Doar în X4, dar și în X4, dacă aterizați pe al doilea nivel, tot aceleași persoane care v-am scris îi plătiți. Deci acolo în X4, dacă am umplut primul nivel, și ala poate să vină din structură, nu trebuie neapărat ce facem noi. Da? Deci, de exemplu, aterizați pe primul nivel la sponsora dumneavoastră. Sponsora dumneavoastră vine și aduce pe altcineva. Dacă dumneavoastră ați aterizat pe primul nivel la ea, ce aduce ea după aia o să cadă și sub dumneavoastră și ăla o să fie pe primul nivel la dumneavoastră, când pe ea o să o plătească pe al doilea nivel. Acum, dacă acea persoană care a căzut la dumneavoastră pe primul nivel, fără ca să aduceți pe nimeni, așa s-a întâmplat la aceea care v-am arătat acel exemplu la Ethereum, deci acela care cade pe primul nivel, dacă acela aduce pe cineva, vine la dumneavoastră pe al doilea nivel, fără să fie adus pe nimeni și vă plătește. Asta numai în X4. În X3 e numai de la partenerii noștri direcți și de la partenerii lor. Deci când lor li se închide ciclul, vine și ne plătește pe noi. În X3, dar numai din structura noastră personală. În X4 e din structura și a sponsorului nostru și a echipei în care suntem implicați, și adică din toată comunitatea poate să cadă acolo, dar depinde în funcție de cum ne poziționăm. Deci, cum ne legăm unul de altul, acolo așa ne vine. Cade cineva la noi pe primul nivel și acela aduce pe cineva la el pe primul nivel, la noi cade pe al doilea nivel și ne plătește pe noi. Am înțeles. Da, am înțeles. Am înțeles, e impropriu spus, că n-am înțeles foarte mult, dar cât de cât mi-am făcut o idee. Nu se poate înțelege totul din prima prezentare. Important este să înțelegeți cam ce trebuie făcut și să vedeți dacă vreți să vă implicați sau nu. Asta e cel mai important. Că restul facem altă sesiune și vă răspund iarăși, vă vin alte întrebări, puteți să contactați pe cine v-a invitat și să întrebați pe acea persoană. Dacă ea nu știe, mă întreabă pe mine și așa mai departe. Bun, trebuie să te implici. Ce înseamnă să te implici? Să te înscrii și să aduci oameni. Și să-și înveți, da, cam cum se face, da. Adică trebuie invitat și trebuie, da, invitați la prezentările care eu le fac. Dumneavoastră doar faceți conexia, întrebați pe oameni cu care intrați în contact. Ești o persoană deschisă să cunoști o afacere care o faci de pe telefon și poți să începi chiar cu 50 de RON aproximativ. Și persoanele care zic că sunt deschise, le invitați și eu fac prezentări din acestea în cursul săptămânii. Da? Deci în weekend nu facem, dar de luni până joi sau vineri, oricând am putea face seara, când aveți 2-3 persoane invitate și eu fac prezentările până când, după un anumit timp, o să învățați să le faceți. Da? Dar până când o să știți să le faceți, fac eu toate prezentările și eventual și înscrierea și tot. Deci vă acompaniez la Zoom ca să facem înscrierea. Noi, înainte de prezentare,
Am fost cu cineva conectați care se înscrie. N-am terminat procesul, deci trebuie configurat portofelul și asta, dar acum, după ce terminăm prezentarea, vom înscrie o persoană și eu a noua persoană care vrea să se înscrie aici la contul meu la care l-am arătat. Deci asta trebuie făcut. Vorbit cu oamenii și invitați la prezentare și după ce invităm, ei vor vedea și vor lua o decizie.